că mi-a cerut să-i fac promovare și da. Și mi-a cerut să-i fac promovare și pe lângă acest canal mai vreau să-i fac o promovare și lui. Da. Greenfire TV. Pentru că, nu știu, este un YouTuber care face și vloguri și gaming. Uite, acesta este. Și are, ați văzut că Sebi's Vlogs are 7 abonați și el are 20 de abonați. Și face clipuri nou, cookie, videoclip dublu, battle flip, un nou membru, Greenfire TV. Și da, face videouri de mare calitate și sper să vă abonați la el. Eu m-am dus. Și să nu uitați să vă abonați și la mine, să dați un like la acest video, chiar mă ajută foarte mult. Și mă ajută extrem de mult dacă nu mai faceți hate la videouri. Bă, în loc să dai degetul în jos, mai bine îl dai în sus, ca să